m-am regăsit. Astăzi am promis că luăm Edgarul ăla cu skin, deci începem. Am luat niște bănuți. Așa. Mai facem și aici. Nu dăm bănuți pentru că nu avem. Și... să nu spui că nu mai avem Edgarul. Ba da, l-avem aici. Am crezut că nu-l mai avem. Deja băieți, am zis că îl luăm și ne-am ținut de promisiune. Gata băieți, am luat bingo. Am luat Edgarul ăsta. Și... i mai dat aici pinuri. Și mai este tot free aici. Bun băieți. Deci, oficial, la skin. Și ne-om revedea data viitoare cu alt episod. Ciao!